Bună! Delia sunt de la Care for Dogs și Happy birthday to you. vă mulțumesc tuturor pentru urări, în primul rând. Și în al doilea rând, sper că deja v-ați obișnuit că ăsta e al 4-lea an în care vă arăt ce s-a întâmplat de la an la an la adăpost. De ziua mea așa îmi place să fac un recensământ al tuturor lucrurilor pe care le-am făcut, bune, rele, lucruri care ne-au impactat, lucruri pe care vrem să le facem în continuare. Anul trecut a fost un an cel puțin dificil și sunt sigură că toată lumea l-a perceput ca pe un an dificil, pentru că a fost un an în plină pandemie. A fost un an în care am făcut eforturi supraomenești ca să ținem căței de care avem grijă și să salvăm în continuare. În pandemie ne-am divizat ca după aia să ne unim. Tot în pandemie am avut cele mai multe abandonuri și ne-am chinuit extraordinar de tare să reușim să salvăm fiecare suflet care ne-a abandonat la poartă. A fost un an destul de greu, dar cu toate astea, ambiția ne-a făcut să continuăm. Am făcut cel puțin multe. Unul din lucrurile de care sunt foarte mândră este că am continuat campania de sterilizare. Chiar cu restricții, chiar cu declarații, am mers în continuare. Și colega noastră, voluntarul nostru numărul 1, Roxana Pagu, s-a ocupat în continuare de sterilizări, a vorbit la telefon, a făcut programări. Am ajuns de la o medie de 150 de sterilizări cât făceam acum 2 ani, la anul trecut să facem aproape 400. 400 de sterilizări pe lună. Ne-am mărit aria. Am început să mai colaborăm și cu mai multe cabinete. Lucrurile merg spre bine din punctul ăsta de vedere, pentru că din ce în ce mai mulți oameni realizează că sterilizarea este singura opțiune ca să minimizăm abandonurile, este singura opțiune ca să ne ținem animalele sănătoase alături de noi cât mai mult timp și este varianta cea mai umană ca să dăm un exemplu celor din jurul nostru despre cum trebuie să avem grijă de un animal. Un animal sterilizat, un animal fericit, un animal care nu are puseuri hormonale, un animal care va trăi mai mult alături de noi. Un alt proiect care mi-a fost mie foarte drag și pe care l-am început acum 2 ani și l-am continuat anul trecut a fost și este sanctuarul. Mi-am dorit să avem un loc în care să putem să ținem toți căței care nu-și vor găsi prea ușor o adopție, nici în România, nici în străinătate, pentru că sunt căței care sunt destul de traumatizați. E un spațiu foarte mare, de aproape 5.000 de metri pătrați, în care ținem undeva la 100 și ceva de căței care, v-am zis, sunt traumatizați, nu o să-și găsească prea curând adopție, dar sunt căței care s-au atașat de îngrijitorii noștri, care vin la ei, care se bucură de ei și care au creat o legătură cu acești oameni care le respectă dorințele, fricile și îi ajută să și le depășească. Încă un proiect care a fost extraordinar de fain și pentru care am alergat și la Brașov Heroes, pentru că chiar dacă a fost pandemie, am apreciat foarte mult că cei de la Brașov Heroes s-au organizat și s-au organizat bine, astfel încât să putem totuși să alergăm și cauzele noastre să fie auzite și anul trecut. Iar cauza noastră de anul trecut s-a numit Carantină de am avea vieți mai multe am salva. A fost un proiect în care ne-am dorit să construim carantine pentru puiuți, pentru că mulți găsiți puiuți aruncați pe stradă și noi nu avem unde să-i cazăm, iar frustrările care vin din imposibilitatea asta de a salva ne rodea pe toți. Avem câteva fostere care sunt ale noastre și sunt minunate, dar ce te faci când și ele sunt pline? Și atunci ne-am propus să construim niște spații, niște camere destul de mari în care să ținem puiuții până când se vaccinează. Sunt niște spații foarte faine, cu gresie, faianță, au scurgere separată, sunt locuri în care puiuții vor sta până la imunizare, sunt locuri în care intră doar anumiți îngrijitori care se dezinfectează foarte bine, care mențin partea asta de carantină pentru ei, ca să fim siguri că nu riscăm să se îmbolnăvească din alte surse și îi ținem sănătoși până la sfârșitul schemei de vaccinare, ca mai apoi să-și găsească familii iubitoare care să îi iubească și să-i răsfete toată viața. Și pentru că Care for Dogs este de fapt doar un light motiv și nouă ne pasă de toate animalele, inclusiv de animalele mari și de pisici, am construit și 6 spații în care să putem ține pisici. 5 dintre ele sunt carantine, adică sunt spații în care poate să stea mame cu pui, în care poate să stea pisici postoperator, pisici care sunt convalescente, care își revin, pisici care sunt bolnave și o cameră mare în care stau pisicile în momentul în care își termină schema de vaccinare și se însănătoșesc, unde poate să alerge, să se joacă, dorm pe canapea. E un spațiu foarte fain, un spațiu care te carcă de energie pozitivă. E un spațiu unde de multe ori mă și reculeg, pentru că e așa o energie faină acolo la pisici și e așa un vibe mișto. Iar de mult îmi doream să putem să salvăm și pisici, dar sincer,
unde să pui pisicile cu atâția câini în adăpost, așa că spațiul ăsta este exact ce trebuie pentru ele. Am continuat anul trecut în forță și am aflat că terenul de lângă noi, fix vecinul nostru, vrea să vândă terenul, așa că l-am cumpărat. Am reușit împreună cu partenerii noștri din Germania, cu Veto și Wunderrettung Europa, să strângem banii și să cumpărăm terenul de lângă noi. Iar aici scopul este să construim un spațiu pentru bătrâni. Noi spunem geriatrie. Va fi un spațiu în care și căței și pisicile bătrâne și paraplegicii, câinii paraplegici, vor avea un loc unde să poată sta și un loc unde să-și poată găsi din nou încrederea în ei. Câinii bătrâni sunt câinii mei preferați. Cred că știți asta deja. Dacă mă urmăriți de ceva timp, știți că mă impresionează foarte mult și mamele cu pui, dar mai tare decât ele mă impresionează căței care o viață întreagă au stat în lanț, care o viață întreagă au suferit pe străzi, care au mâncat și s-au hrănit din coși de mămăligă și de pâine și resturi alimentare de la masa omului. Ei mă emoționează foarte tare pentru că cumva văd în ei bunătatea de neegalată a câinilor. Chiar dacă au avut o viață cel puțin grea și cel puțin tristă, în momentul în care li se dă o a doua șansă și în momentul în care li se întinde o mână de ajutor și li se dă o hrană de calitate și sunt deparazitați și sunt îngrijiți și își primesc analgezicele și vitaminele, se vede pe ei cum dintr-o dată învie. Se vede pe ei cum efectiv își iau un restart și încep să trăiască la alt nivel. Își trăiesc practic la adevăratul lor potențial. Și mă uit la ei și îmi dau seama că locul pe care îl avem acum nu e suficient pentru ei. Și mi-aș dori pentru fiecare dintre ei să stea pe canapea, să stea pe un pătuț moale, să doarmă tot timpul la căldură, să aibă posibilitatea să iasă afară. Așa că asta construim acum. O să pun link mai jos la fundraiser-ul pe care l-am făcut de ziua mea exact cu tematica asta și o să vă rog frumos să donați. Cu toate că apreciez foarte mult toate urările de bine pe care le-am primit astăzi, vă rog frumos pentru fiecare urare, donați. 5 lei, 10 lei, 50 de lei, cât puteți. Donați, pentru că doar donând reușim împreună să construim spațiul ăsta, reușim împreună să salvăm în continuare în ritmul care am salvat, reușim efectiv să facem o diferență. Sunt mulți câini pe care nu reușim să-i salvăm pentru că suntem prea aglomerați. Dacă construim spațiul ăsta, mulți moșuleți de-ai noștri vor ocupa aceste spații și atunci vom avea loc ca să salvăm alții. Practic, orice clădire nouă, orice lucru pe care îl construim în plus, ne ajută să salvăm în continuare mai mulți. Așa că, implică-te și tu, fă parte din echipa mare Care for Dogs, din echipa gigantică a donatorilor și a susținătorilor noștri, pentru că face o diferență foarte mare în viața fiecărui patruped cu fiecare donație pe care o faci, indiferent cât de mică sau de mare. Nu te gândi niciodată că 50 de lei nu o să facă o diferență. Ba, vor face. Pentru că 50 de lei ai tăi, 50 de lei al ăla, cu 50 de lei al ăla, reușesc într-un final să fac o sumă mai mare de bani de care realmente putem face ceva. Vreau să vă mulțumesc și pentru că ați completat formularele 230 în fiecare an de când s-a lansat asociația și inclusiv anul acesta nu ne-ați dezamăgit și ați fost alături de noi. Puteți completa în continuare, o să pun link-ul mai jos, e un link online, intrați, vă treceți datele și ne-l trimiteți pe mail. Vreau să mulțumesc acum pe încheiere și colegilor mei, pentru că echipa Care for Dogs e o echipă aparte. E o echipă tânără de oameni ambițioși și cu toate că fiecare dintre ei ar putea să facă oricând altceva cu viața lor, mulți au ales, la fel ca mine, să rămână în țara asta, să lupte în fiecare zi, să vadă o grămadă de nenorociri, dar să nu stea degeaba pe tușă și doar să se uite. Au ales să se implice activ și să facă efectiv o diferență, mergând în șanț, luând câinele, durgându-l la veterinar, tratându-l și după aia pregătindu-l pentru adopție. Fiecare dintre ei își aduc contribuția și asta ne face să fim atât de faini și atât de uniți, pentru că avem același scop. Scopul este să salvăm cât mai mulți, să sterilizăm cât mai mulți, ca în câțiva ani de zile copiii noștri să nu știe ce înseamnă o Românie cu câini maidanezi. Vă mulțumesc mult de tot, nu uitați să ne susțineți în continuare, să ne donați, să ne distribuiți filmările educative, să ne urmăriți pe YouTube, pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, suntem activi pe toate rețelele sociale. Fiecare distribuire, fiecare donație contează și pic cu pic se face mult și salvăm România, salvând practic fiecare cățel în parte.